Sfântul Atanasie Atonitul s-a născut în anul 920 la Trebizonda. Familia sa era de origine antiohiană. La botez a primit numele Avramie. A început să studieze în orașul său natal, apoi a mers la Constantinopol. Aici a legat o prietenie strânsă cu Mihail Maleinos, egumenul mănăstirii Chimina, și cu nepotul acestuia, Nichifor Focas, viitorul împărat bizantin. Avramie a fost o perioadă profesor, însă înclinațiile sale duhovnicești l-au determinat să caute viața solitară a nevoințelor pusnicești. S-a retras în Bitinia, la mănăstirea aflată sub egumenia prietenului său, și a intrat în monahism primind numele Atanasie. Aici a petrecut viață de pusnic sub îndrumarea duhovnicească a starețului Mihail. Atunci când acesta a trecut la Domnul pentru a nu fi ales egumen, Atanasie a plecat din acel loc și s-a stabilit în muntele Athos, iar pentru a nu fi recunoscut acolo, a spus că se numește Barnaba. După o vreme, prietenul său, Nichifor Focas, l-a găsit și au reînnoit prietenia lor duhovnicească. De asemenea, Nichifor l-a convins pe Sfântul Atanasie să primească o donație semnificativă în bani pe care să o folosească la construcția și întreținerea unei mănăstiri dedicată Preasfintei Născătoare de Dumnezeu. Dania împărătească a fost confirmată de împărații bizantini care i-au urmat lui Focas. Astfel a fost fondată Marea Lavră, mănăstire care poate fi vizitată de pelerini până astăzi. Sfântul Atanasie a scris el însuși tipiconul sau regula după care va fi organizată viețuirea monastică în această mănăstire. Sfântul Atanasie a devenit astfel fondatorul monahismului Atonii de Obște. Tot de la Sfântul Atanasie se mai păstrează testamentul acestuia și o serie de imne sau canoane liturgice. Sfântul Atanasie a fost un mare nevoitor și un om al rugăciunii, pentru nevoințele și curăția vieții sale, bunul Dumnezeu învrednicindu-l de darul tămăduirilor. A trecut la Domnul în anul 1003, în timp ce se nevoia alături de alți frați din mănăstire la o lucrare de construcție. Pelerinii creștini care merg la Sfântul Munte pot vizita locurile de nevoință ale Sfântului și pot cinsti sfintele sale moaște, păstrate la Marea Lavră.